Cine este? Cine este? Zâlealea. Au! Cine este? Mateo, strigă și tu, dară. Cine este? Hai, strigă și tu. Au! Cine este? Mătiuț, cine este? Cine este? Au! Eu închid ochii și nu mă tem, da, Mateo? Au! Cine este? Cine este? Au! Teme, nu teme. Ia că ai. Ilealea faci. Au! Uite la mine, nu fac. Au! Vaca face mu. Calul face. Au! O să vin să-l fac pe Mateș. Dar nu se poate. Nu se poate. Cine? Nu Cine se poate. minați, El e- mă, el papi? e voinic, dar e... Au! Nu, ia, păsărica face. Cum faci păsărica? Au! Eu sunt lângă tine. Au! Cine face? Mateo, papă lupul, papă-l pe lupul. Rățușca face. Papă-l pe lupul ăsta mai galbenă. Ia-mi papă-l. Tu să-i faci. Au! Au! Hai papă-l pe lupul. Fă-i lulealea. Au! Cine face? Hai fă și tu. Cine face așa? Hai, fă au! Au! Fă ca lup. Fă au! Cine face Ce așa? nu mi-e frică de bau-bau. Cine face așa? Cine? Nu mi-e frică de bau-bau. La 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 Au! la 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 Au! la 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 Cine face? la la la. Zâlealea face. Lealea face, Mateo, ți-a scoală și dansa. La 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 la.